Să discutăm pe tema drepturile femeii în islam. Conform dicționarului Oxford, drepturile femeilor sunt drepturi legale, economice și sociale egale cu cele ale bărbaților. Înainte de a analiza drepturile femeilor în islam, trebuie să lăsăm deoparte afirmațiile categorice moderne referitoare la modul în care o viață ar trebui să fie condusă de femei. Trebuie să vă verificați intelectul înainte de a crede prin ceea ce spun alții. Pentru că de multe ori mintea noastră poate rătăci. Așa cum a fost o vreme când marii cărturari din acea vreme credeau că lumina lunii este propria sa lumină. Dar acum știm că lumina lunii este lumina reflectată de soare. În mod similar, dacă plasați concluzia prin modul în care mass media descrie în mare parte dreptul femeilor în islam. Există posibilitatea să simțiți că dreptul femeilor în islam este subjugat. Astăzi, 20–25% din populația lumii sunt musulmani. Unele societăți musulmane sunt aproape de învățăturile islamului, în timp ce unele societăți musulmane sunt departe de învățăturile islamului. Deci, dacă o persoană dorește să judece drepturile femeilor în islam, ei nu ar trebui să o judece uitându-se la ceea ce fac musulmanii sau la ceea ce face societatea musulmană. Ar trebui să o judece pe baza surselor autentice ale islamului. Sursele autentice ale islamului sunt Coranul și Hadithul autentic. Coranul este ultima revelație a lui Dumnezeu. Hadithul autentic este învățăturile ultimului mesager al islamului, profetul Mahomed. Acum, vom analiza dreptul femeilor în islam pe baza surselor autentice menționate mai sus. Am împărțit în general subiectul drepturilor femeilor în islam în 6 categorii. 1. Drepturile spirituale ale femeilor în islam. 2. Drepturile economice ale femeilor în islam. 3. Drepturile sociale ale femeilor în islam. 4. Drepturile educaționale ale femeilor în islam. 5. Drepturile legale ale femeilor în islam și 6. Drepturile politice ale femeilor în islam. Există mai multe versete în Coran și în haditurile autentice pentru a explica aceste categorii în detaliu. Dar pentru a ușura înțelegerea, voi încerca să explic fiecare categorie cu doar unul sau mai multe versete. Mai întâi vom analiza drepturile spirituale ale femeilor din islam. Paradisul este destinat doar bărbaților, este o concepție greșită obișnuită în rândul non-musulmanilor despre islam. Această concepție greșită poate fi clarificată cu ușurință prin versetele Coranului. Surah Nisa, capitolul numărul 4, versetul numărul 124 spune: Dacă un bărbat sau o femeie are credință și face fapte bune, cu siguranță vor intra în cer și nu li se va face nicio nedreptate. Citind versetul de mai sus ajungem să știm că îndatoririle spirituale ale bărbaților și femeilor din islam sunt aceleași. Deci, ca femeie este dreptul ei, de a intra în paradis crezând în Allah și făcând fapte bune. Să analizăm acum drepturile economice ale femeilor din islam. În islam, o femeie este sigură din punct de vedere financiar. Înainte de căsătorie, este responsabilitatea tatălui și a fratelui ei să aibă grijă de ea.
După căsătorie, este responsabilitatea soțului și a fiului ei să aibă grijă de ea. În Surah Nisa, capitolul numărul 4, versetul numărul 34 este menționat: bărbații sunt îngrijitorii femeilor și este responsabilitatea lor de a le sprijini financiar. Mai mult, Surah Nisa, capitolul numărul 4, versetul numărul 4 spune: dă-le femeilor cu care urmează să te căsătorești, o zestrendar. În timpul căsătoriei mireasa va primi cadou sub formă de bani sau posesie de la mire. Numele acestui dar dat de mire se numește mahr. Mai mult, în islam, unei femei îi se permite să moștenească. Detaliile sale sunt menționate în Surah Nisa, capitolul numărul 4, versetul numărul 11 și 12. Și femeile nu trebuie să-și cheltuiască partea din averea moștenită sau banii câștigați pentru familie, pentru că este responsabilitatea bărbaților să aibă grijă de ei financiar. Prin urmare, în islam femeile sunt sigure din punct de vedere financiar. Există, de asemenea, anumite reguli pe care ar trebui să le respecte femeile dacă dorește să câștige bani muncind. Dar acesta este un subiect diferit. Deci, ca femeie, este dreptul ei să primească asistență financiară de către bărbat. Acum să analizăm drepturile sociale ale femeilor din islam. Am împărțit în continuare drepturile sociale ale femeilor în islam în 4 subcategorii. 1. Drepturile fiicei în islam. 2. Drepturile soției în islam. 3. Drepturile mamei în islam și 4. Drepturile surorii în islam. Mai întâi vom analiza drepturile fiicei în islam. Surah Nahl, capitolul 16, versetul 58 și 59 spune: cei care cred că nașterea unei femei este o rușine sau cei care se gândesc să o omoare, judecata lor este rea. Există un hadith autentic în Sunetul Sunan Ibn Majah numărul 3670. Acolo profetul Muhammad a spus: orice om care crește 2 fiice cu dragoste și afecțiune, va intra în paradis. Așa cum fiica este dreptul ei, să fie crescută cu multă grijă și afecțiune de către părinți. Acum, vom analiza drepturile soției în islam. Surah Nisa, capitolul numărul 4, versetul numărul 21 spune: căsătoria este un contract sacru între soț și soție. Și conform Surah Nisa, capitolul numărul 4, versetul numărul 19, permisiunea miresei este obligatorie pentru căsătorie. Mai mult, Surah Nisa, capitolul numărul 4, versetul numărul 19 spune: tratează-ți soția cu bunătate chiar dacă nu-ți place. Deci, ca soție este dreptul ei, să fie tratată ca un partener egal de viață de către soțul ei. Acum, să analizăm drepturile mamei în islam. Surah Isra, capitolul numărul 17, versetul numărul 23 spune: nici măcar să nu spui uf părinților tăi. Mai mult, în Sura An'am, capitolul numărul 6, versetul numărul 151 spune: fii bun cu părinții tăi.
Există un hadith autentic în hadithul Cartea Jihadului numărul 3106. Acolo profetul Muhammad a spus, paradisul se află sub picioarele mamei tale. Deci, pe măsură ce mama este dreptul ei, să fie tratată cu mai multă dragoste și compasiune de către copiii ei. Acum, să analizăm drepturile unei surori din islam. Surah Taubah, capitolul numărul 9, versetul numărul 71 spune: bărbații și femeile credincioși se susțin unul față de celălalt. Ar trebui să se încurajeze reciproc în a face fapte bune, să plătească zakat, să postească și să se supună lui Allah și mesagerului său. Și ar trebui, de asemenea, să se încurajeze reciproc să interzică răul. Asta înseamnă că, chiar dacă bărbații și femeile credincioși nu sunt legați unul de celălalt, ar trebui să se sprijine unul pe celălalt ca un frate și o soră. Deci, ca soră, este dreptul ei să primească sprijin social de către fratele ei. Acum, să discutăm drepturile educaționale ale femeilor în islam. Prima îndrumare dezvăluită de Allah întregii omeniri din Coran nu era despre salah, despre caritate sau post. Dar era vorba despre Iqra. Iqra înseamnă a citi, a proclama, a repeta. Coranul spune acest lucru în Surah Iqra, capitolul numărul 96, versetul numărul 1. Deci, prima îndrumare dată de Allah în Coran a fost a citi. A fost destinată atât bărbaților, cât și femeilor. Mai mult, un hadith autentic de la Ibn Majah, hadith numărul 224 spune: este obligatoriu ca fiecare bărbat sau femeie musulmană să dobândească educație. Și dacă citim Sahih Bukhari, vom afla că profetul Mohamed a dedicat timp special educării doar femeilor. De asemenea, el i-a trimis pe sahaba pentru a educa în mod special femeile. Din această cauză, chiar și în zilele ignoranței există mai multe exemple de mari femei care au fost cărturare. Cel mai bun exemplu este Aisha bint Abi Bakr. Ea a învățat mai mult de 88 de cărturari diferiți și peste 2210 hadith sunt povestite pe autoritatea ei. Un alt exemplu este Salma, care era considerată cea mai intelectuală femeie și cea mai învățată femeie. Un alt exemplu este Fatima bint Qais, care a fost considerată o femeie foarte bine informată. Un alt exemplu este Safia, care a fost considerată cea mai intelectuală femeie. Un alt exemplu este Sulaim, care era considerată o autoritate și o femeie inteligentă. Un alt exemplu este Sieda Nafisa, care a predat mulți cărturari, inclusiv Imam Shafi. Un alt exemplu este Aisha bint Saad ibn Abi Waqqas, care a predat mulți cărturari, inclusiv Imam Malik. Pe atunci oamenii erau rar educați. Dar, totuși, în islam am văzut câteva exemple de femei care erau mari cărturare. Deci, ca femeie este dreptul ei, să primească educație de către părinți, frați sau tutore. Acum, să discutăm despre drepturile legale ale femeilor din islam. În islam, în mod legal bărbații și femeile sunt egali.
Conform legii egalității cunoscută sub numele de Qisas, menționată în Sura Baqarah, capitolul numărul 2, versetul numărul 178 și 179 spune: pedeapsa este aceeași pentru amândoi pentru aceeași infracțiune. De exemplu, dacă un bărbat ucide o femeie, acel bărbat este condamnat la moarte și dacă o femeie ucide un bărbat, femeia respectivă este condamnată la moarte. Mai mult, Sura Maidah, capitolul numărul 5, versetul numărul 38 de zile, dacă un hoț este dovedit vinovat, fie că este vorba de un bărbat sau de o femeie, mâna lor trebuie tăiată. Mai mult, Sura Nur, capitolul numărul 24, versetul numărul 2 spune: dacă un curvat este dovedit vinovat, fie că este vorba de un bărbat sau de o femeie, ar trebui să primească 100 de bici ca pedeapsă. Mai mult, Sura Baqarah, capitolul numărul 2, versetul numărul 282 indică: femeile au dreptul de a fi martore. Mai mult, Sura Nur, capitolul numărul 24, versetul numărul 4 spune: dacă cineva depune o acuzație împotriva castității și modestiei unei femei și nu aduce 4 martori, dă-i 80 de bici ca pedeapsă. Acesta este modul în care islamul protejează în mod legal demnitatea unei femei. Deci, ca femeie este dreptul ei să fie demnă și tratată în mod egal prin lege. Acum, să discutăm despre drepturile politice ale femeilor din islam. Pentru a explica autoritatea politică a femeilor în islam, voi povesti un incident întâmplat în timpul regimului Umar, care a fost al doilea califat al islamului. Este menționat în Musannaf Abd al-Razak 10420. În timpul unei discuții cu privire la mahr în masjid, Umar le-a cerut femeilor să nu ceară mahr în cantitate foarte mare de la bărbați pentru căsătorie. În acel moment, o doamnă din ultimul rând al masjidului s-a opus acestui lucru. Și, ea a făcut referire la Surah Nisa, capitolul numărul 4, versetul numărul 20. Iar ea a întrebat: când Allah nu a pus o limită superioară pentru mahr, de ce i-ar cere Umar să pună o limită superioară? Auzind acest lucru, Umar, al doilea califat al islamului, a fost de acord cu ceea ce a spus că este greșit și și-a retras imediat declarația. Din exemplul de mai sus putem vedea că o femeie obișnuită din ultimul rând al masjidului s-a opus încălcării Constituției și a fost imediat recunoscută. Deci, ca femeie, este dreptul ei să-și prezinte părerea conducătorului. Până în prezent, am văzut toate categoriile referitoare la drepturile femeilor în islam din surse autentice. Discuția de mai sus a fost o scurtă explicație cu privire la drepturile femeilor în islam. Acum v-ați fi dat seama că în islam femeile au o mulțime de privilegii. Deoarece bărbații și femeile sunt diferiți fiziologic, psihologic, biologic și fizic. Pe baza acestor diferențe, Allah le-a stabilit sarcini. Unele taxe sunt identice, unele taxe nu sunt identice. În unele îndatoriri bărbații au mai mult avantaj, în altele femeile au mai mult avantaj.
Prin urmare, Allah dă aceleași îndatoriri și îndatoriri diferite bărbaților și femeilor, în funcție de asemănarea și diferențele lor, ca să poată trăi împreună în armonie și pace. Acesta este motivul pentru care analizați drepturile femeilor în islam pe baza Coranului și a hadithului autentic. În mod logic, veți fi de acord că femeile din islam sunt protejate și nu sunt supuse. Fie ca pacea și mila lui Allah să fie asupra tuturor persoanelor pe care le-am menționat mai sus. Toate laudele sunt pentru Allah, care este Domnul tuturor lumilor.